Bun găsit, doamnelor și domnilor! Haideți să vedem ce ne prezic astăzi astrele. Berbec, la capitolul iubire, ori vă merge din plin, ori nu vă preocupă momentan subiectul. Profesional, răbdarea dumneavoastră va da roade nebănuite de acum înainte. Taur, afectiv, lucrurile sunt pe drumul cel bun. Ați putea avea șansa schimbării locului de muncă, în aceeași instituție sau în afara țării. Gemeni, vi se va propune o schimbare importantă. Profesional, lucrurile merg din ce în ce mai bine. Vă înțelegeți foarte bine cu persoanele mai în vârstă. Rac, se poate spune că vă așteaptă câteva zile în care ar trebui să petreceți mai mult timp alături de persoana iubită. Nu v-ar strica să fiți mai activ, mai ales dacă munca dumneavoastră este una sedentară. Leu, dacă vă programați activitățile într-o manieră echilibrată, veți vedea că veți face progrese și veți reuși să aduceți sarcinile la bun sfârșit fără probleme. Fecioară, săptămâna aceasta este favorabilă mutării din căminul părintesc, ori închirierii sau achiziționării unei locuințe. Balanță, se prefigurează o săptămână propice semnării de contracte, susținerii de speech-uri și examene, precum și participării la interviuri de angajare și întâlniri de afaceri. Nu vă temeți să ieșiți în evidență și să fiți remarcat. Scorpion, atitudinea dumneavoastră în raport cu finanțele ar trebui să intre într-o nouă etapă. Căutați metode de a vă suplimenta veniturile și de a vă valorifica economiile și bunurile. Săgetător, aveți posibilitatea de a recuceri persoana iubită și de a condimenta cuplul dacă a căzut pradă monotoniei sau plictiselii. Capricorn, se vor ivi oportunități de rotunjire a veniturilor sau de valorificare a economiilor realizate până acum. Bugetul dumneavoastră va avea numai de câștigat. Vărsător, viața dumneavoastră socială va urma o traiectorie ascendentă, deci să nu vă mire dacă vă veți bucura de mai multă popularitate, cel puțin săptămâna aceasta. Pești, le veți demonstra șefilor dumneavoastră că puteți fi mai bătăios în ceea ce privește serviciul și că puteți ieși în evidență, chiar dacă nu vă surâde să fiți în lumina reflectoarelor și în centrul atenției. Acestea au fost previziunile astrologice pentru azi. Până data viitoare, nu uitați, fericirea este un mod de a trăi.